Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Acum vom vedea ce se întâmplă pentru tine în următoarele 24 de ore din momentul în care vezi această citire. Vă reamintesc și de Destiny, aplicația pe care vă puteți întâlni sufletul pereche. Aveți link în primul comentariu. Și hai să începem. Avem 3 de monede, 5 de spade, nebunul. Ok, poate să fie și un moment în care încep să-ți hotărăști adevărata valoare. Văd aici un eveniment neprevăzut care a avut loc sau care are. Poate să fie și o eliberare bruscă a ta, o creștere bruscă, dar și un moment în care începi să-ți dai seama unde anume ai greșit. Mai poate să fie și o relație aici pe care o văd eu, cu un grup mai mic de oameni. Pot fi cei din familie, pot fi prieteni, pot fi colegi de la locul de muncă. Aici este o perioadă în care parcă cineva își urmărește interesul, dar pe de altă parte este și un moment în care tu începi să înțelegi cum anume să te folosești de ceea ce ai. O perioadă în care, uite, vin oamenii la tine, le dai bani, le dai sfaturi, îi ajuți, e o perioadă bună din punctul meu de vedere, doar că e un moment în care e posibil să te simți uneori copleșit. Da? Pentru tine avem lumea în plan personal. O eliberare în acest moment, e ca și cum simți că ai tot ce trebuie, simți că ești în lumea ta, simți că ești apreciat, ești respectat. Mai văd, bineînțeles, și o călătorie îndepărtată pe care urmează să o faci, dar pentru alții văd aici că e un moment în care ați stabilit, fie împreună cu partenerul, să călătoriți undeva, fie este vorba despre a vă asuma o relație pe termen lung, dar eu văd aici clar ca un fel de expansiune din punct de vedere personal. Poate să fie și o perioadă în care se închid diferite etape, o perioadă în care începi să vezi lucrurile diferit. Regele de monede. O conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Acest bărbat poate avea un rol foarte important în viața ta în această perioadă. Este vorba despre un bărbat foarte matur, foarte sigur pe el, foarte stabil, cineva care îți poate fi alături. Mai văd aici conexiune cu zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, mai avem și zodii fixe, din nou Taur, Leu, Scorpion, Vărsător. Poate să fie și un moment în care consolidezi ceva în viața ta, da? Lucrurile devin mult mai stabile, mult mai palpabile. Mai poate să fie și un răspuns favorabil care apare din punct de vedere financiar. Hai să vedem lumea. Regele de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Poate să fie și un moment în care simți că planurile tale au ajuns la bun sfârșit. Mai văd aici și un bărbat care are o influență foarte mare asupra ta. Fie este vorba despre un bărbat mai matur, fie este vorba despre un bărbat mai rațional din fire, cineva care nu acceptă orice. Mai vreau o carte. Cavalerul de bâte. Uite, văd foarte mult entuziasm, foarte multă siguranță. Dacă ești femeie, e posibil să fii într-o perioadă în care e posibil să nu mai accepti un compromis sau să nu mai accepti un personaj care, uite, parcă nu vrea ceva stabil, nu vrea ceva serios. Omul ăsta mai mult e rațional, mai mult e pe a trăi momentul. Hai să vedem regele de monede ce spune. Regina de monede, uite, un cuplu. Poate o întâlnire cu o persoană dragă, o întâlnire cu un cuplu care fie fac afaceri împreună, fie fac bani împreună. Pentru unii poate să fie și că aveți ocazia, uite, să cunoașteți pe cineva, o persoană care să aibă gânduri chiar serioase. Unii poate chiar primiți o veste interesantă de la un cuplu important din familia voastră. Pajul de bâte. Și uite, văd aici și un copil, să văd aici o energie tânără, un mod nou de a vă distra, un mod nou de a vă simți bine. Mai văd aici și multă creativitate în plan personal, dar și o bucurie. Șase de spade. Da? Deci faci un drum undeva, îți cumperi ceva, te răsfeți. Unii poate chiar așteptați pe cineva să vă vină în vizită, posibil și asta. Dar avem aici, uite, o schimbare norocoasă. O
schimbare norocoasă care ține de bani în special. Bun. Hai să vedem în continuare. Avem turnul. Tu aici treci printr-un moment de resetare din punct de vedere profesional. Este și o perioadă în care anumite elemente care ție nu-ți mai folosesc se duc din viața ta. Poate e o perioadă în care cad niște măști jos de pe față, e o perioadă în care rupi zidurile, dar sparge anumite tipare, îți învinge anumite frici, poate să fie și asta, dar poate să fie și o perioadă mai aglomerată, mai întunecată, fie din punct de vedere financiar, da? Pot apărea cheltuieli bruște sau pentru unii pur și simplu poate e un moment în care lucrurile sunt mai agitate, apar sarcini suplimentare la muncă, sarcini neprevăzute. Marele preot, uite, aici se pare că o să găsești ghidare, o conexiune cu Zodia Taur mai avem aici. Deci un moment de ghidare pe care îl primești, poate să fie vorba și despre faptul că cineva, ca un profesor, ca un mentor, cineva care te susține, cineva care te respectă, să vină cumva în viața ta. Hai să vedem turnul. Turnul, avem aici 2 de cupe, Marea Preoteasă. Poate e vorba de o relație care se rupe, poate să fie vorba și despre o perioadă în care ai un sentiment foarte puternic în legătură cu o colaborare, în legătură cu o poveste de iubire. Poate e și un moment în care zici, uite, nu mai merge acest parteneriat, nu mai merge această colaborare. 8 de bâte, 3 de cupe. Da? Uite aici, în plan profesional sau financiar, văd eu o bucurie pentru tine. Dar este o bucurie care apare fulger, fie printr-un e-mail, printr-un apel telefonic. Pentru unii poate să fie aici și o perioadă în care vă simțiți bine, o perioadă în care vă răsfățați, o perioadă în care primiți niște vești pozitive în legătură cu un contract, cu un parteneriat. Unii parcă învățați ceva. Pentru unii e și despre a ieși din anonimat, este și despre a ieși din partea aceasta de izolare, de secrete, e ca și cum vi se cere să acționați practic. Da? Vi se cere să acționați practic. Împărăteasa, o legătură cu Zodia Taur, Zodia Balanță. Pentru tine, uite, discutăm despre o perioadă în care lucrurile încep să se miște mult mai bine. Uite, dacă ești femeie, este vorba despre o realizare, este vorba despre o împlinire, o veste pozitivă legată de bani sau o veste pozitivă legată de o responsabilitate, legată în general de zona socioprofesională. Cavalerul de spade. Cineva care se mișcă foarte rapid. Cineva care reacționează într-un mod dur. Poate să fie și o veste fulger, dar e o persoană foarte hotărâtă. Zice, gata, acum facem, acum semnăm, acum mergem mai departe. Surpriza în toată povestea asta, 3 de bâte, 8 de cupe. Surpriza în toată povestea asta are legătură cu faptul că îți ceri drepturile. Da? Sau cineva își cere drepturile și mai văd o persoană care renunță, care dă la spate. Poate să fie și faptul că aici îți conștientizezi valoarea și dai la spate anumite probleme emoționale. Pentru unii poate să fie și o primă bucurie, o primă victorie. Poate chiar surpriza e că reușiți să vă eliberați de o grijă, reușiți să vă eliberați de ceva care vă seca de energie. Hai să vedem, 3 de bâte, că e un personaj aici, uite, care își cere drepturile, își cere coroana, își cere... Surpriza, avem 3 de spade, 5 de spade. Surpriza aici e o persoană orgolioasă, o persoană mai dură, o persoană mai sigură pe ea. Cineva care are impresia că este mai mult decât e în realitate. Să vedem. Și avem așa, 6 de bâte, faetonul, o legătură cu Zodia Rac.
Poate să fie o victorie, o bucurie. Mai văd aici și faptul că dai la spate o anumită nedreptate, e ca și cum cineva își arată fața și apoi tu îți dai seama că nu se merită să îți investești timpul și energia în așa ceva. Pentru unii, surpriza poate avea legătură și cu amânare a unui drum, a unei situații. Surpriza, uite, avem 7 de monede, 9 de bâte. Surpriza ține de o așteptare. O așteptare care nu mai poate fi lăsată, este vorba și de bani la mijloc sau este vorba și de niște vești din trecut, niște rezultate care trebuie să apară. Mai vreau o carte. Justiția, da? Surpriza are legătură cu o decizie juridică, un adevăr care se află, o decizie mare care apare. Regele de monede. O conexiune din nou cu zodia asta de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Aici e vorba de un bărbat, da? Foarte stabil, foarte zgârcit, posibil din fire, și posibil ca omul ăsta să îți dezvăluie aici ceva sau să afli ceva despre omul ăsta. Uite, poate să fie vorba despre o rivală. Posibil și asta. Dar uite, pentru tine totuși e cu bani, da? E cu stabilitate, e cu încredere. Hai să vedem ce spune și acest oracol în legătură cu surpriza. Surpriza, uite, avem așa, o femeie tânără, un bărbat tânăr și o relație deschisă, o relație fără angajamente. Surpriza poate să fie și o astfel de propunere. Cineva îți propune, nu știu, să fiți prieteni sau îți propune să aveți o relație, dar cumva fără o implicație foarte mare. Și, de asemenea, ce o să te miri aici, avem ceva ce se finalizează în timp scurt, da? Și mai avem cineva care își preia controlul înapoi, o persoană pasională. Surpriza aici, uite, poate avea legătură cu o manipulare care se închide. Cineva care, uite, până acum a manipulat sau s-a folosit de ceva anume și acum nu mai merge. Și avem așa, un suflet pereche, o relație și avem un cadou, o surpriză. Poate cineva dă dovadă de sinceritate în legătură cu tine? Cineva își dorește aici o relație stabilă, cineva își dorește ceva stabil. Parcă e cineva care zice, uite, hai să renunțăm la jocul ăsta și hai să fim serioși. Sau din contră, cineva care vine și spune că îi plac jocurile astea și că vrea să rămâneți așa. Și avem aici așa, surpriza, mai avem casă, proprietate, întâlnire, cină romantică. Poate surpriza are legătură cu cineva care vrea să-ți vină în vizită, cineva care își dorește să petreacă o seară cu tine sau poate cineva care te invită undeva anume. Și uite, aici sunt niște discuții legate de o nouă colaborare, o nouă afacere. Hai să vedem ce spune și oracolul acesta. Da, surpriza are legătură, uite, cu cineva care îți dă niște mesaje de îngrijorare în legătură cu o problemă de sănătate, problemă financiară. Deci e cineva aici care totuși se îngrijorează. Și mai văd aici ce o să te mire. Avem un sicriu de o persoană care relaționează și avem bani neașteptați. Ce o să te mire poate să fie o propunere pe care o primești de la cineva legată de sfera financiară. Avem o schimbare bruscă, bani care vin.
persoană oficială, o doamnă privilegiată. Poate e un personaj aici care încearcă să-și ceară iertare sau încearcă să acționeze într-un anumit mod. Și avem cadoul și onoruri mari. Eu cred că surpriza poate să fie și de la cineva care încearcă să-și răscumpere o greșeală. Cineva care te onorează, cineva care îți oferă un cadou, cineva care îți oferă un sfat, îți oferă ceva bun. Avem judecătorii, căsătoria și o schimbare bruscă, uite, legată de bani. Deci cineva care trece prin niște schimbări bruște. Asta văd eu aici. Bun, hai să vedem ce zice și oracolul. Barcă, a primi ceea ce primești, a progresa. Și aici mai avem o întâlnire, a întâlni pe cineva nou, a planifica o întâlnire. Deci surpriza are legătură cu cineva care vrea să se întâlnească cu tine și e ca și cum vrea să se revanșeze persoana asta. Și avem aici o relație care se termină. Nu mai există o altă șansă. Poate e vorba de ceva ce s-a încheiat deja. Da, dar uite, văd o persoană cu inima frântă, dar și cu abundență. Hai să vedem ce spune oracolul meu. Da, avem aici o persoană vicleană care îți aduce o bucurie mică pentru casa ta, niște noutăți plăcute, niște vești bune, dar repet, e cineva care se simte că a greșit, cineva simte că a greșit, cineva simte că nu e ok. Vei reuși ce gândești cu unie relație. Deci e ceva ce tu vrei să realizezi. Dar uite, mi-apare, uite, musafir cu lacrimi și surprize. Deci poate să fie cineva înlăcrimat care vine către tine. Posibil pentru unii să fie vorba despre o persoană nouă. Sau despre cineva, repet, care vrea să se revanșeze. E o persoană plăcută, e o persoană care se simte bine în compania ta, o persoană căreia îi place să vă întâlniți în locuri relaxante, în locuri frumoase. Veste rea cu dragoste sinceră și o zi plăcută. Da? Deci, aici poate să fie vorba și despre o veste, repet, pe care o primești de la cineva care are inima frântă sau cineva care are niște probleme. Vestea rea ține de ceartă, de bani, de ceva. Mai iau un ultim mesaj din oracolul meu. Și avem așa. Anotimpul de iarnă, cu mesajul puritate, deci e vorba de o persoană sinceră. Inițiala E, cu mesajul emoții. Bani puțini și supărare, luna ianuarie, cifra 1, zodia Capricorn, zodia Vărsător. Apoi avem o întâlnire ziua de vineri. Surpriza poate avea legătură cu cineva care e sincer, în legătură cu niște probleme financiare. Și mai avem așa, intrigi între femei ziua de marți, deci e ceva ce se lasă și cu oarecare agitație. Avem un bărbat în vârstă, luna octombrie, numărul 10 sau cifra 1, zodia Balanță, zodia Scorpion. Ziua de duminică, dragoste sinceră. Iar apoi avem cifra 9 cu mesajul diferit. Eu cred că e cineva aici care vine sincer către tine și îți povestește despre o problemă pe care o are.
Și e ca și cum persoana asta e posibil să-ți propună o relație diferită sau să-ți propună o colaborare diferită, ceva ce tu nu ai mai trăit practic până acum. Nu pot să mă abțin și mai iau un mesaj din acest tarot ca și surpriză. Și din nou e vorba de suferința cuiva. Uite, suferința unui bărbat și niște blocaje. Dar și în momentul în care persoana asta se hotărăște să fie mult mai solidă, mult mai stabilă, mult mai serioasă. Că uite, e vorba de un sfârșit aici. Și cineva trece printr-un moment mai complicat a vieții sale. Și parcă vede în tine o speranță. Și pe de altă parte speră să nu îl pedepsești, speră să nu îi spui lucruri ciudate. E cineva plin de dragoste, cineva care vorbește încet, cineva care poate să fie mai masiv ca și aspect fizic. Dar, repet, e cineva care e supărat în legătură cu acest sfârșit. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.